băieții mei și eu să mor. Dacă mi-e frică de cuțite, de topoare, de săbii, să moară băieții mei dacă vă mint cu ceva. Nu mă jurați-mă pe titoacele ăștia. Veniți în Italia, îi mânca mea goi să mâncați, că să moară băieții mei dacă nu am aici numai masca și procuratură dacă faceți față. Și hai dă-te la iau. Hai bagă, ține pasul. Haide, hai ține balansul cu toba și basul. Merinul asta se mișcă și babele, până când le sar din gură și protezele. Aici ce fain am făcut în terasă. Da, șamar. Hai, am plecat, pompier. Ioi, tătătă mă aud. Lasă că crești. Nu am umbrele, că nu Eu. Ți-ai rupt spatile. Ți-ai rupt spatile. Ai văzut? Ai văzut? No, așa-am ticat eu aici la tine. Când ai ticat? Fu, erai în chimiță în Franța când am venit. Ai văzut? Așa-am ticat eu, să vedem, te-ai nenorocit. Nu a găsit, a căutat băieții ca să muncește și n-a găsit. Nu sunt locuri de muncă? Nu sunt locuri de muncă, a plecat în străinătate să câștigă un ban, să hrănește copiii. Noi nu furăm ca românii. Da, nu. Trebuie să avem în continuare. Iată de prostul dracu. Ce-ai mă părul că mă doare? Au, s-a lipit să-i dau pe ăla de cap. Pune, da? Vrea putea să că l-ai mic. Bă, pula în ei de ăștia. Dai mormă sau dormi? Deci animalul. Spai, mame. Aveți mai bună? E bună, Sorine. Ce-ai mă? Ce-ai mă? Nu-i bună. E palică, de-aia tare. Țuică. Dar vrei? Tehnologia. Am luat un porc, dragii mei, și de capul meu. 125 de kg să mor dacă nu numai de carne. Ela tá pronta. Via.
Tá descendo, tá descendo, tá descendo. Agora vai. Câmera lenta. Moço, que porra é essa, bicho? Que diabo, que diabo foi isso mesmo? Eu sentei que o diabo sentou.